Azi am pentru voi un desert delicios și anume o budincă de orez cu lapte și stafide. Se pregătește într-un mod foarte ușor, așa că vă invit să rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de un pahar de orez sau 200 de grame pe care îl vom pune într-un bol și îl vom spăla foarte bine. Într-o crăticioară adăugăm un pahar și jumătate de apă și o vom pune la foc. Adăugăm peste apă și un praf de sare, vom lăsa să ajungă la punctul de fierbere, lăsăm focul la moderat și acum putem să adăugăm și orezul spălat și scurs. Îl vom fierbe aproximativ 5 minute la foc moderat sau până când apa se va reduce aproape de tot, exact așa cum puteți să vedeți și pe imagine. Acum putem să dăm crăticioara deoparte de pe foc și continuăm cu rețeta. Acum punem o cratiță mai mare la foc în care adăugăm 4 pahare de lapte sau 800 de ml și lăsăm ca acesta să se înfierbânte foarte bine. În momentul în care este foarte fierbinte, putem să adăugăm orezul, care este și el deja fierbinte, și vom continua fierberea acestuia până când bobul este foarte moale. Aproximativ 15 minute. Este important ca în tot acest timp de fierbere focul să îl menținem la mediu spre scăzut pentru ca orezul să se fiarbă lent și totodată să nu se lipească de fundul cratiței. Acum, în timpul fierberii, putem să adăugăm și coaja de la o lămâie, iar dacă aveți bastonașe de scorțișoară, puteți să puneți de asemenea și un bastonaj din acela, pentru că vor da o aromă foarte plăcută. Când orezul este aproape fiert, scoatem coaja de lămâie și adăugăm 5 sau 6 linguri de zahăr, depinde cât de dulce vă place să fie acest desert. Punem și o linguriță de esență de vanilie, amestecăm puțin pentru ca zahărul să se încorporeze și să se dizolve și opțional putem să punem și un cubuleț de aproximativ 20-30 de grame de unt. Într-un bol punem 2 linguri de amidon, peste care vom adăuga și 3-4 linguri de apă. Amestecăm foarte bine pentru ca acesta să se dizolve. Este important ca apa să fie rece în momentul în care dizolvăm amidonul. În cazul în care nu aveți amidon, puteți folosi 3 linguri de făină pe care le dizolvați cu 4-5 linguri de apă. Tot aici adăugăm și un gălbenuș de ou și îl vom bate ușor cât să îl încorporăm cu amidonul. Lăsăm focul la minim unde fierbe orezul cu lapte și cu un polonic adăugăm din laptele fierbinte peste amestecul de amidon cu gălbenușul de ou. Punem treptat pentru a aduce și această compoziție la aceeași temperatură cu a laptelui din cratiță. Adăugăm această compoziție peste orezul cu lapte și îl încorporăm foarte bine. Lăsăm să mai fiarbă aproximativ 2 minute, timp în care putem să adăugăm opțional și puțină scorțișoară măcinată, pentru o aromă cât mai plăcută. Eu am pus scorțișoara măcinată acum datorită faptului că nu am avut acel bastonaj de scorțișoară pentru a-l pune în timpul fierberii. Iar după ce am oprit focul, putem să adăugăm 2 mâini bune de stafide și le încorporăm bine în compoziție. Punem budinca de orez cu lapte într-un recipient apt pentru cuptor, eu am folosit un vas Siena, însă puteți folosi orice alt recipient aveți la dispoziție. După ce am nivelat orezul pe toată suprafața, așezăm vasul într-o tavă mai mare în care am pus apă foarte fierbinte. Aceasta trebuie să acopere jumătate din înălțimea vasului în care am pus budinca. O vom introduce la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, pentru aproximativ 30-35 de minute. În momentul în care s-a rumenit foarte frumos la suprafață, o scoatem de la cuptor, iar opțional pe deasupra putem să-i mai presărăm încă puțină scorțișoară măcinată. După ce s-a răcit la temperatura camerei, o putem pune la frigider pentru 2-3 ore. Așa arată și la interior budinca de orez cu lapte și stafide. Trebuie să vă spun că are o consistență cremoasă și este extraordinar de gustoasă. Încercați-o și voi pentru că ați văzut că se prepară foarte ușor. Dragilor, sper că v-a plăcut rețeta. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!